Te Robertino Robinet în vret. Robert. În acest video ne vom juca de Drills și dacă nu ajungem la 80.000 de metri, o să-i zic lui Rob că e pe tot. Ce? Go caca yourself. Eu go caca yourself. Ok, haide. Nu. Bă, party! E la liceu. A, da, și dacă nu știați, facem toate astea în timp ce Robinet e live. Așa că dacă vreți să vedeți behind the scenes, veniți la mine pe live și vedeți mult. Ok, I run get gold, I need snake oil. Nu, îmi iau un bandaj, nu snake oil, că e... suntem doar doi. Guys, mare parte de aici s-a corupt. Deci, da, o să sărim direct mai încolo. Bye bye! Balei nesimțiți împuțiți fără creier să aia naiba. Sunt un canal semi-family friendly. Hai, foarte azi. Ok, deci mă aud, n-am niciodată. Unde ești? Habar n-am. Bă, ești... Molotov! Ce? Ești în sat? Da, sunt sat. Refac viața. Ciubarul e la cancer. Ciubar! Hei, calculatorule! O să te înlocuiesc în ceva timp ăsta. Nu înseamnă că trebuie să-mi corupt mereu toate căcaturile. Da, iar să corupt. Baghează-mă pe jos. The revive! În loc să o beau. Aghiazma dita pe jos! Aaaa, sunt două tipuri de aghiazmi. Am învățat Robinet. Ia, man. Da. Sunt mort. Ba nu. Nu mai pot urca pe calul ăsta, ești prost. Nu mai putem intra în bancă. Nu mai putem intra pentru că nu mai vrei tu. Nu, pentru că nu mai pot da glitch-ul. Unde-i codul de bancă? Red ammo, deci înseamnă că... Unde-i codul de bancă, că nu l-a dropat? L-a dropat, dar trebuie să o buguit în pământ.
Joc stupid. Trebuie să-l ghicim acum. Stupid game. Mai avem o șansă. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 zombi după mine. Nu am gloanțe! Adică n-ai gloanți, băi. Fast. Ai murit? Fast. Nu. Trebuie să merg rapid la bancă. Că-s pe cale să mor. Da, am murit. Yay! Ok, și cam atât au fost video, la revedere, guys.